Valerius Gonea, fostul președinte al Camerei Deputaților, este acuzat de procurorii DNA Ploiești pentru trafic de influență și obținere de foloase necuvenite de la afaceristul buzoian Dumitru Dobrică, pentru a interveni în vederea numirii fiicei acestuia, Ionela, într-o funcție de subsecretar de stat. Este vorba despre o sumă de peste 50.000 de lei tradusă în contravaloarea unei excursii la Viena și acoperirea cheltuielilor pentru construirea unei case de vacanță în Covasna. Postul vizat era la Ministerul Comunicațiilor, iar fapta datează din 2013. Fostul președinte al Camerei Deputaților a fost pus sub control judiciar pentru 60 de zile după ce a fost audiat timp de 3 ore de procurorii DNA Ploiești. De asemenea, s-a dispus efectuarea urmăririi penale față de Dumitru Dobrică. În cursul lunii iulie 2012, inculpatul Zgonea Valeriu Ștefan a fost numit în funcția de președinte al Camerei Deputaților din cadrul Parlamentului României. În acest context, începând cu luna iulie 2012, suspectul Dobrică Dumitru i-a promis inculpatului Zgonea Valeriu Ștefan, iar acesta din urmă a acceptat foloase necuvenite în schimbul intervenției pe lângă funcționarii publici, asupra cărora a lăsat să se creadă că are influență, în vederea numirii unei rude a lui Dobrică Dumitru într-o importantă funcție publică. Ulterior, inculpatul Zgonea Valeriu Ștefan a primit de la suspectul Dobrică Dumitru foloase necuvenite în sumă de aproximativ 52.000 de lei, reprezentând contravaloarea unor servicii de turism și cheltuieli legate de construirea unei case de vacanță în județul Covasna. La data de 24 aprilie 2013, ca urmare a demersurilor făcute de Zgonea Valeriu Ștefan, persoana respectivă a fost numită în funcția de președinte al Centrului Național de Management pentru Societatea Informațională din cadrul Ministerului pentru Societatea Informațională, deși nu avea pregătire de specialitate în domeniu. Ulterior, tot ca urmare a demersurilor făcute de Zgonea Valeriu Ștefan, persoana respectivă și-a păstrat funcția la nivelul administrației publice centrale, fiind numită la data de 23 ianuarie 2014 în funcția de subsecretar de stat în cadrul Ministerului Comunicațiilor și Societății Informaționale. Se arată în comunicatul de presă remis de DNA. La scurt timp după anunțul DNA, Ionela Dobrică a precizat pe pagina sa de socializare că nu are nicio calitate în dosarul respectiv, iar numirea sa în funcția din cadrul Ministerului Comunicațiilor a respectat toate legile în vigoare. Am primit mai multe întrebări legate de dosarul DNA în care sunt citați Valeriu Zgonea și tatăl meu Dumitru Dobrică. Numirea mea în funcția de subsecretar de stat a fost făcută la propunerea PSD și a respectat toate prevederile legale. Nu cunosc nimic în legătură cu lucrurile care sunt scrise de DNA în comunicatul referitor la acest dosar. În acest moment nu am nicio calitate în acest dosar. Am încredere în corectitudinea justiției în România, a scris Ionela Dobrică pe Facebook.